început meciul. Deci norocul că stai în stânga și la mine sunt băgată Știi ce o să fac? Eu o să editez după și o să pun vocea mea care vorbește. După, că acum n-am cum să vorbesc pe videoclip. Acolo se joacă intens. Stai, le fac prank de 1 aprilie cu șapca. Cam lumină. Le fac prank de 1 aprilie. Să le pun lumină acolo. Ne pese, nu știu. Pe butonul ăsta. Le fac prank? Care să le fac prank? Nu. Nu se vede. Stai. Nu se vede, bă, că e prea multă lumină. Cred că ai uitat de asta. Nu, bă, nu le pun. Eu pot să strige ăștia. Hei! Bagă hecul. Bagă hecul. Da, uite, pe ăla. Stare, du-te la Luca și spune să se distrare. Mamă, da. Nebunii. Bă, da, fix așa asta. Băi, au echipament frumos. Bă, dau zoom pe monitor. Dau zoom pe mine pe monitor ăla. Ce caută dracul meu asta, mă? Ce caută asta?